bucur să vă văd aici pe toți. Poporul din cetatea lui Bucur, câtă frunză, câtă iarbă. Am să vă spun azi povestea celor 5 spirite ale naturii care au făurit acest loc binecuvântat din vremuri de demult. Mai întâi de toate, dragilor, să știți că aici nu a fost un picior de plai, ci o stâncă searbădă. Țara lui Sfarmă Piatra. Și cel de sus, în mila sa nețărmurită, a prorocit ca peste această stâncă searbădă să vină o sfântă ploaie. Și ploaia s-a transformat în strașnic potop. Iar zvârlugele de lostrițe săgetau apele în lung și în lat. Dar când le era lumea mai dragă și mai dragă, de la miază zi s-a rupt din soare o mândră pasăre, o pasăre măiastră, o pasăre de foc. Codrii plăsiei s-au întins în toate zările sub ochii atenți ai mumei pădurii. Și într-o poiană din Codru, într-un loc ferit, mândrele ele au încins o horă. Și râsetele lor cristaline și ferice au trezit un chipeș luceafăr din somnul lui dulce. Și l-au ademenit pe pământ în mijlocul lor. Și atunci steaua nordului, geloasă nevoie mare, s-a mâniat de grabă și-a transformat elele în mioare și pe luceafăr într-un ciobănaș. Și pentru că bucuria elelor l-a făcut pământean, Bucur i-a rămas numele și cetatea sa a rămas București.